Și B48 cub, 31 de secunde și 21. Se pregătește Iași 4. Cât a avut design? Din lista mea, de pe traseul ăsta are cel mai bun timp până acum. Da? Da. Ce tare! Și foful. Trebuie să ia mult? Nu, dar cred că din tot autohtona e cel mai bun. 1. Start! Acest eveniment este făcut o și de asemenea strângerea de fonduri pentru 100 de copii și 100 de bătrâni cu ocazia sărbătorilor de Crăciun și pentru bătrâni. Fiecare contribuție este binevenită. Primul cronometru e ok. Primul cronometru e ok. 3, 2, 1, start! Puțin la finish, dar am mers foarte bine. Iași 46 mm, 40 de secunde și 31 de sutim. Și București 15 FOF, 31 de secunde și 35 de sutim. Să-i liberați pista pentru ca să poată să iasă.